Dacă mai mulți atrag atenția la săpără. Așa, am niște cadouri, niște daruri pentru dumneavoastră. Aceste flori. Am așa să vedeți, Viole, țineți niște flori. Așa, o șampanie dulce și bună ca să vă servețoască ție. Un tort așa frumos, puteți să-l puneți. Și un coș mare de fruct. Ia uite, așa de bogat. Tăi pentru metale ca să ai vitamine bune de iarnă trebuie. Ce înseamnă capul minunat? La poli cine? Eu uit la poli cine să anume, da? Domnul Spiridonama? Da, pupa cu ețință. Las pupa la pupa și ne pup până muie, vorba ce. Așa, acum vă rog frumos un pic de liniște, pentru că vreau să te întreb cam tip și iglă și de vine e felicitarea asta. Dai bofani. Cam îți dă în cap așa, cine te iubești în metal tare? Pe mine tot femeile mă iubesc. Din sat? Din Valea Pierș și din Grade. Bine, glumă-i glumă, dar am un mesaj de felicitare pentru dumneavoastră și mă rugați să vin. Am avut două familii astăzi pe care le-am felicitat și că am ajuns și numele ta în casă. Mulțumim! Și vreau să-ți spun că cineva din depărtare m-a trimis aici și vreau să transmit următorul mesaj. Moșul nostru drag, îți spunem la mulți ani, mi ești atât de apropiat cu sufletul tău curat și mare. De ziua ta primește-mi dar, stimă și iubirea noastră. Ne rugăm la Domnul să trăiești mulți ani, să adunăm încă mai multe amintiri frumoase. Îți dorim să ne fii sănătos, să ne primești cu brațele deschise și cu masa întinsă, așa cum tot timpul a fost, cu zâmbetul tău mare pe buze. Multe de la tine am învățat, și la greu și la bine, sfaturi bune ne-ai dat, sfaturi pline de iubire. Ai fost și ai rămas ca un părinte și-ți dorim tot binele din lume. Mult sănătate, clipi fericite, să auzim doar noutăți noi, iubire. Cred că pe viitor ne-am revedea. Vă dorim, vă iubim și vă stimăm enorm. Și niciodată nu te vom uita. Ne este dor de tine, dor. Sper că te va bucura gestul venit din partea noastră. Mereți toată dragostea și atenția frumoasă. Mulțumim pentru ceea ce ești, mulțumim pentru trecutul care nu se uită. La mulți ani să ne trăiești, nepoții Ana și Mihai, fericită! Care sunt în depărtare și care astăzi mă trimis să vă fac această fericitare. Amar! Amar, așa? Aceste flori pentru dumneavoastră, dar mai ca să fie calitate și fructele pentru a ta știi și să le faci. Așa. Trebore. Amici, eu sunt mintea de viață. Hai și nu plângi. O leacă față mai frumos, asta e din artă. Așa, bine. Domnul Spiridon, da. Acum vă ofer cuvântul dumneavoastră să le transmite. Ce vreți să le spuneți la nepoții? Ana și Mihai, ei m-au trimis aici la mine, dar. Mișulică, ia-ți. Ce vreți să le spuneți? E acolo cu te vă privesc. Grașii să încep. Nu, iau-te în partea stângă, iau-te în partea dreaptă, iau-te înaintea mea, iau-te în prejurul meu. Cu nemărire, nu așa? Cu tot timpul. Nu, eu am zis, Mosulic, Mișulic. Mulea cadet, și mulțumim. Toți oameni! Mă mai fac și eu! Mă mai fac și eu așa, da. Mulțumim, fraților, că s-au adunat împrejurul mesii mele atâția nepoți, atâtea persoane, cu mătri, prieteni și toți care ne înconjoară pe noi. E că nu de mult, dacă de ecranul a fost la cumătrată și am luat microfonul și tot a fost așa cu surprize. Asta, ce mulțumim. Ce mulțumim, când am ajuns la cuvântul ăsta. Ce mulțumim, Lumișa și Oanea, că au făcut cadouul ăsta. Muzica! Așa, scânte muzica, îi drept!
dumneavoastră așa, să cânte muzica. Mișlic și vă mulțumesc frumos din suflet pentru surpriza făcută. Vă dorim acolo în străinătate și voi să aveți mesele pline și să ne întâlnim în curând. Vă pupăm și vă cuprindem. Moșu și mătușa voastră. Bravo, iată așa, bravo! Ia dai lumea tătă voie, tătă-mi mâinile tale așa cum e, de vreți că tu-mi să văd situația. Așa, dacă și-a rut Domn Spiridon, muzica, vă scânti muzica. Ia-ți văd cum ai să veselești, ne-a dat la o melodie frumoasă, de zi de naștere, ziua de petrecere, cu dedicație specială.